Salutare lumea, sunt aici cu 15 Seconds Parkour. Și azi asta vom juca. Da. Pac. Bun, să începem. Bun, hai. Ce mă stai aia? Stai. Mistare. Încă o dată. Și mă gândesc să joc asta, am găsit nimic ce să joc și... Știți, și atunci am ales asta. Nu mi-a venit nimic altceva. Da, acolo trebuie să sar fix pe margine. Bine. Încă o dată. Deci să mai lași pe asta. Nu dăm skip la nivelul 1. Sau poate o să dăm. Cine știe. Era cât pe acolo. Hai. Încă o dată. Și pac. Mistare. Hai, mai facem de 5 ori dacă nu reușim. Asta este. Una s-a dus. Da. S-a dus și a doua. Lag. Aia nu se pune, hai. Vreau să fac una de F5. Vreau măcar săritura aia să facă de F5. Hai că pot. Dar de ce nu fac? Dacă pot. Iată. Fac. E greu. Hai, mai facem de 3 ori. Sec. Hai, deci am făcut o dată. Asta e a doua oară. Aoleu, deci așa aproape era, puteam să câștig dacă făceam aia. Nu, deci acum trebuie să facem tot nivelul pentru că a făcut chestia aia. Mi-e tare. Este cel mai tare. Văd. Încă o dată. Pac. Hai, mai facem o dată și gata. Dacă nu reușim, dă skip level. Asta nu se pune, serios, acum nici prima. Gata, du-te. Hai. Pac. Una. Lag. A fost lag. Serios. N-am luat speed-ul. Da!
L-am făcut. Sunt tari. Ah. Nu ai făcut-o. Ah. Și așa nu știu dacă pot face asta, că e prea departe linia de finish. Nu! Ah, ce prost suntem. Sunt. Voi nu. Ați văzut ce a făcut? E total prost, va. Aia cum s-a mai întâmplat? Așa. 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 Bine. Nu. E bine. Du-te. Am mers pe lângă. Ce altceva putea să fac? Nu. Ah. 1, 2. Bine. Sunt grele. Dacă ați jucat și voi, dați comentarii dacă vă uitați cum joc eu. Da. Așa. Da, uite. Deci aia nu o să o fac niciodată. E prea grea. Nu știu, hai că mai facem de câteva ori. Dar dacă nu reușim, dăm skip level. Nu. Deci acum eram atât de aproape. Numai că prost am sărit pe lângă aia. Ah. Mă nervez pentru nimic. Ah, așa. Am ratat-o. Iai. De ce n-a sărit? N-a sărit. N-a sărit. N-a sărit nici cum. Așa. Și da. L-am făcut. Yeah. Nivelul 3. Bun. Numai un pic să șterg nasul. Tot răcit. Bine. Să continuăm. Una. Da. L-am făcut. Oh, gheață.
La asta o să dau skip. E la fel ca primul numai cu gheață. Dar nu se carcă ceacul. Bine. Mai exersăm un pic și așa. Nu strică. E greu, greu. Foarte greu. De-abia aștept să primesc aia cu skip, că pe asta nu-l mai fac. Serios, acum, pe asta nici nu pot. Ați văzut? Hai dăm skip level-ul. Mi-a luat skip level-ul. Știți ce? Hai că mai facem de 3 ori. De 3 ori, nu mai mult de mai. Nici mai puțin. Să vedem. Ce era? Deci au trecut una, da? Am apăsat Z în loc de Shift. Asta este trecut două. Asta nu se pune că le fac căcat. Hai, încarcă-te. Pac, una. Bine, gata. Nivelul 5. Știți ce? Hai că... Nu vreau să uită. S-a cărcat. Nivel mai greu ca ăsta oare există? Așa. Deci nu mă mai pot controla. De-abia aștept să primesc skip level. Nici pe asta nu-l fac, scuze, dar nu reușesc. Nu o să reușesc în viața mea să fac levelul ăsta. Atât de lui. Da. De ce nu se încarcă o dată? Știi ce? Stați că ies un pic. Și acum intru iară pentru că ați văzut că trebuie să încarcă cealaltă. Și facem așa. Uite că mi-a dat și skip level. Dar acum că să încarc cealaltă e mai ușor, deci hai să mai facem de mai multe ori. Gata. Bine. De la nivelul ăsta. Sar! Hai. Super. Dar de ce nu sare? Să-ți iau cea boost-ul. Uita. Trebuie să aștepți nu știu cât să sară. Mai era unul acolo.
No, ați văzut? Deci am stat pe Jabus. Ce pot zice? Jocul ăsta nu merge. Hai! Oh. Serios că este unul dintre cele mai grele nivele. Ați văzut? Ați văzut? Ce Jabus. No! Ce Jabus de nenorocit. Ce de rău. Deci mă enervează Jabusul ăsta, eu nu mai pot. Păi ce trebuiau să facă și cu Jabus? Nu înțeleg. Deci ați văzut că nu sărea. Ce să fac? Ultima dată. Bine, super. Da. Bine. Ok. Ce? Asta este, da. Nici cum nimic. Deci asta vreau să fac. Asta e fain. Ok, ne rugăm. Bine. Și pe la secundă 6, da? Bine, în secunda 5. Trebuie să fii mai rapid. Prea repede am sărit. E greu să te sincronizezi. Ați văzut? Și până urci și toate prostile. Că știi și te să păcesc toate prostile lor. Uitați cum nu reușesc. Oh, la goala nenorocit, că altfel zmuram cu trăbă.
De ce nu puteau să pună și ei 16 secunde? Măcar la nivelul ăsta. Deci, ce urăsc nivelul ăsta. Nu! Oh! Măcar am prins acum cum te-au făcut. Ok. Oh! Ce era? Prea repede a sărit. Ah. Asta nu e bună. Ok. Bine. Următor. Hai. Asta chiar vreau să fac, nu știu de ce, dar vreau. Bun. No! Era pe trece. Hai. Nu, te cred. Era cât trece de data asta să pic. Nu-i treabă. Bun, din nou. Nu! Aoleu, ce era? Dar de ce sar prea repede întotdeauna? Ce sărăcie am? Hai. Era pe ce? Și în loc să apăs D ca să merg în dreapta, am apăsat C. Nu te față! Ce o aruncă atât de puțin în față? Nu înțeleg. Mă aruncă mult în sus și nu mă aruncă în față. Asta. Nimeni. Ce se întâmplă acolo? Aoleu. Misfire. Gata. Am terminat. Bine. Nu. Nu. Nu te cred. Nu. Da. Ce părează. Hai și var. Ce prostie. Cine sărăcie a făcut mapa asta? Câte nivele usoare? Nu cred că aici să iei pe aici. Că e prima, nici nu mai încerc. Gata.
Pentru că acolo, serios, cine ce ți-a băgat așa ceva în viață ta? Papa, papa. E greu să te controlezi și cu speed-ul ăsta. Știți, eu când mă uitam la alții cum jucau chestia asta, bă, ce slabi să ăștia, știi? Dar de fapt ei nu, ei sunt chiar foarte buni față de mine. Nu este tare? Nu, nu este. Pentru că ei reușeau, știi? Eu mă gândeam de ce nu merg pe acolo și fraia de se uită acolo pe o coborât, dar ei de fapt ajungeau mult mai repede față de mine. Și reușeam să facă mult mai multe nivele, știți? Ei, bine. Nu. Ah. Jos. Oh, bine. N-am vrut să fac aia. Chiar n-am vrut, scuze. Asta, dacă o fac, mis cineva. Okay. Noi am venit idei mai bune la asta. Să fie mai ușor. Asta e să fie ușor, nu greu. Dacă e greu, numai te repezi și de astea. Fain e să fie ușor, să te distrezi, știi? Nu să se distreze alții de tine. Bine. Bun. Deci, nu place așa, știi? Prea greu. Asta este chiar foarte greu și să le revante. Acum am jucat, am zis, hai mă, și așa nu găsesc ce să joc, hai că joc asta, știți? Și atunci am jucat asta, da? Nu, e fain. Trebuia să joc altceva, dar dacă tot am început, acum, știți? Am zis, hai că fie interesant, nu? Bine. Așa. Bine, asta pare mai normal. Nu. Nu. Oh. Dar cum faci nivelul ăsta? Pentru că... bine, gata, m-am prins, nu mai contește. Lagul. Oh, ce puternici scuba ăia. Ce le-a dat? Strength, 5 ce?
Oare pot sări pe ei și să-i zdrobesc? Și eu vreau să fiu Mario. Oh, ce puternic. Serios? Așa puternici. No. Oh, ce nașpa. Fugi, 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 fugi. Pa. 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 Hai, nu! Aoleu! Hai mai o dată. Gata. Nu. Păi da. Oh, mă, că... Oare ăsta e pe ultimul nivel? Sper. Sper că da. Să mă scap odată. Nu! Ah. Greu, greu. Ce pot să zic? Pot să zic că lui greu, aș minți. E foarte greu. Vă recomand să nu jucați. Nu vă enervați. Ah. Așa. Deci asta scuze că ați dat skip așa de multe. Voi ați văzut numai cu îs. Și așa. Ce știu. Noi nu știu ce. Așa. O să trebuie să-l facem. E ultimul nivel. Trebuie să-l facem. Da? E, nu știu pe unde se mere. Ce face aici? Trebuie să fugi. Fugi. Nu, am văzut-o. Bine. Deci mergem stânga. Urmează realele alea pe încetine, știți? Ar trebui să le băgăm cât mai puțin în ele. Deci ăsta nu e ultimul nivel, mai e unul. 14. Oh. Pe 11. 14. Oh! Sărăcie! Aia, știi, gata, știu. Aia e cu cal. Deci la asta trebuie. O să dau skip că am ce altceva să fac. Am văzut, deci să dai merge cât de repede se poate.
Dacă se poate mai repede, o vom face. Hai, da! L-am făcut. Suntem cei mai tari. De ce aș face o asemenea cursă? Nu înțeleg. Bine. Hai mă. Deci este chiar imposibil, ați văzut cum a ieșit chestia aia și deci chiar dacă se poate face e o minune. Nu se poate face. Da, ați văzut? Nu se poate. Și au făcut tot perfect. Până acolo. Ok. Cred că ăsta e ultimul nivel. Rapid vieții. Dar ultima este ce s-o reunoi? Va apasa. Că ultima dată când am văzut-o nu era așa de lungă. Bine. Deci serios, dacă s-a reunit mapa, e mai super. Așa? Bine.
Sunt fraier. Vai, Șabar, ne distrug, ce să zic. Hai, mai facem de 3 ori după aia, dacă nu iese, dau skip level. Deci au trecut odată. Asta e a doua oară. Oh, ce era? Și pentru că au ajuns atât de aproape, nu mai contează acum și dă-ți asta. Trebuie să facem. Trebuie. Păi, am arătat gata. Deci trebuie să facem toate în continuu, una după alta, fără să ratăm. Știi? Uite, am ratat-o pe aia, bine. Și hai. Așa. Ce s-a întâmplat? Ok. Deci chiar putem face și să încercăm să mergem direct pe aia altă, știți? Știți cum zic. Hai. Hai. Da, bine. Că da, bătut. Bine. Ok. Dar nu văd nimica. Serios că nu văd nimica, știți? Și uite, squash by a falling block. Lasă, dau skip. Nu am chiar ce face. Vedeți? Gata. Hai să dau skip. Aoleu. Gata. Șup. Ei. Lavă. În fine, sper că v-a plăcut și videoul de astăzi. Vă rog să vă uitați în continuare la videourile mele. Nu uitați să lăsați un like și un coment. Dacă vreți să vedeți ceva mai mult, puteți zice ceva anume, adică puteți să-mi ziceți în comentarii. Și cine știe, o vom face oare?
oare două pace. Vom afla după ce îmi lăsați comentul și vă văd data viitoare. Pa!